Revenim la ultima sesiune cu întrebări și răspunsuri. Am primit deja o sumedenie de întrebări și o să încerc să le formulez pe cât posibil pe toate. Sunt unele întrebări care cred eu că și-au primit răspunsul în sesiuni ulterioare față de momentul în care au fost scrise, dar dacă cumva se omite întrebarea pe care ați spus-o și mi-ați trimis-o și totuși nu ați căpătat clarificare, puteți să ridicați mâna și să discutăm. Ceea ce vom face în momentele următoare este să începem cu o listă de întrebări care au fost puse aici. O să citesc în română și după aceea o să îi pun și întrebarea fratelui nostru Russ. Prima întrebare. Practic, cum se întâmplă ce scrie în versetele din Evrei 8, citate din Ieremia 31, voi pune legea mea înăuntru lor, o voi scrie în inima lor, eu voi fi Dumnezeul lor, iar ei vor fi poporul meu. În special următoarele, niciunul nu va mai învăța pe aproapele sau pe fratele său zicând, cunoaște pe Domnul, ci toți mă vor cunoaște de la cel mai mic până la cel mai mare. So practically, the first question would be, how is the verse from Hebrew 8 realized, which is quoted from Jeremiah 31, that I will put my law within them, I will write it on their hearts, and I will be their God, and they will be my people. And especially the next phrase, no one will teach the other or his brother telling him, know the Lord, because everyone will know me from the least to the greatest. Mm-hmm. Well, first, the law there, that he will write the law on their hearts, is the idea of writing, because he's writing in the Old Testament, it's a referent to the Word of God. În primul rând, în contextul din Ieremia 31, referința că voi scrie legea mea în inima lor se referă la cuvântul lui Dumnezeu. And so, because we receive the Spirit of God, then God, through the Spirit, is putting His Word into our hearts. Și pentru că noi am primit Duhul Sfânt, Dumnezeu, prin lucrarea Duhului Sfânt, își așează cuvântul în inima noastră. The next aspect of the new covenant is basically saying that everyone who is in the new covenant are true people of God. Un alt aspect al noului legământ din text este că toți cei ce sunt parte din acest nou legământ sunt adevăratul popor al lui Dumnezeu. In the old covenant, in fact, most of the people under the old covenant or in the old covenant were unbelievers. În vechiul legământ, de fapt, majoritatea oamenilor care făceau parte din Vechiul Testament nu erau credincioși. And therefore there was the responsibility under the old covenant to evangelize people who were in the covenant. Și în consecință era responsabilitatea credincioșilor iudei să îi evangelizeze pe cei ce nu erau credincioși, chemându-i să-L cunoască pe Domnul. So the Old Testament Israel were a picture of the people of God, but not the reality. Israel ca popor al lui Dumnezeu era o imagine a poporului lui Dumnezeu, nu realitatea. Within the nation of Israel, as well as some Gentiles, there were true believers. În cadrul națiunii lui Israel și dintre neamuri, câțiva dintre ei, erau adevărați credincioși. But it was necessary then to, in essence, evangelize other Jewish people who were in the covenant. Dar, în esență, era necesar să evangelizezi alte persoane care erau parte din legământ să-L cunoască pe Domnul. But in the new covenant,
everyone who is in the new covenant are true believers. Dar în noul legământ, toți cei ce sunt părtași noului legământ sunt credincioși, And that is adevărați. because they are indwelt by the Spirit of God and they have the Word of God in their hearts. Și asta pentru că sunt locuiți de Duhul lui Dumnezeu și au cuvântul lui Dumnezeu As a matter of imprimat fact, în inima lor. In another New Covenant text, it says, "And I will remember their sins no more." Într-un alt text despre noul legământ, ni se spune că nu voi mai aduce aminte de păcatele lor. Now, we gather in public assemblies, Acum, noi ne strângem în adunări publice. and in our public assemblies may be people who are not believers. Și în adunările noastre publice, desigur că e posibil să fie și necredincioși. And therefore we, in our preaching, preach the gospel. Și prin urmare, în predicarea noastră, noi evangelizăm și îndemnăm pe oameni să-L cunoască pe Domnul. But those who are truly in the new covenant do not need to be evangelized in the sense of you need to know the Lord. Dar cei ce sunt parte din nou legământ, cu adevărat, nu au nevoie să fie evangelizați, să li se spună în felul acesta, cunoaște pe Domnul, trebuie să-L cunoști pe By the Domnul. way, the people of God still need to know the gospel. Apropo, poporul lui Dumnezeu trebuie în continuare să cunoască And we Evanghelia. don't need to, and the gospel is not merely for our evangelism. Și Evanghelia, apropo, nu este doar pentru We evangelizare. need to live by the gospel. Noi trebuie să trăim prin Evanghelie. And so all of the New Testament teaching that hovers around our transformation, our sanctification, as some refer to it, is built on the death and resurrection and ascension of Așadar, Christ. toată învățătura din Noul Testament pentru transformarea și sfințirea noastră se bazează pe moartea și învierea lui Hristos. Okay? So, contrary to the Old Covenant, which was a mixed multitude of believers and unbelievers, Într-un mod opus față de vechiul legământ care avea în el o mixtură de credincioși și necredincioși, in the New Covenant, all will be believers. That's the point. în noul legământ toți sunt credincioși. Asta este ideea Okay? din Evrei, capitolul 8. Ok, thank you. Azi, ca și creștin al noului legământ, cum ar trebui să privesc Vechiul Testament? Ce învățături pot primi atunci din el în afară de informațiile istorice? As a believer and as a Christian in the New Covenant, how should I view the Old Testament? What teachings can I receive from it, and not only historical information? Okay. Okay. So one aspect is yes, for historical information. So Da, yes. un aspect, da, este să ai în vedere informații istorice. We see the works of God in human history, in redemptive Vedem history. lucrările lui Dumnezeu în istorie. Better. Okay. A intervenit în istorie și și-a manifestat Turn to puterea first- și lucrările. Turn to 1 Corinthians 10. Deschideți cu mine la 1 Corinteni, capitolul 10. 1 Corinthians 10. 1 Corinteni 10. Read verses 1 to 6 for me. Citim primele 6 versete. Căci nu vreau să nu știți, fraților, că toți strămoșii noștri erau sub nor, toți au trecut prin mare, toți au fost botezați pentru Moise în nor și în mare, toți au mâncat aceeași mâncare spirituală și toți au băut aceeași băutură spirituală, pentru că beau dintr-o stâncă spirituală ce venea după ei, iar stânca era Hristos. Totuși, în cei mai mulți dintre ei, Dumnezeu nu și-a găsit plăcerea, astfel că trupurile lor au fost împrăștiate prin deșert. Dar aceste lucruri s-au întâmplat ca exemple pentru noi, pentru ca să nu tânjim după lucruri rele, așa cum au tânjit ei. Okay. So, Paul relates Old Testament history, some of the Exodus,
and uses New Covenant language for it. Pavel aici descrie niște evenimente din Exod, din pustie, da, și din Exod, și folosește limbaj nou-testamentar cu privire la ceea ce se întâmplă acolo. And so they were baptized into Moses in the cloud, Au fost botezați pentru Moise and they în all ate nor, the same spiritual în food, mare. Toți au mâncat aceeași mâncare spirituală and they drank from that spiritual rock that followed și them, and toți that au rock was băut aceeași Christ. băutură spirituală pentru că Okay? So aceasta he este is încă era Hristos. reading the Exodus through a New Covenant lens. Deci New el Testament lens. recitește sau citește Exodul prin lentile nou-testamentare. Okay. However, with most of them, God was not pleased. Totuși, în cei mai mulți dintre ei, Dumnezeu nu și-a găsit plăcerea. The key then is in verse 6. Cheia este în versetul 6. These things took place as examples for us. Dar aceste lucruri s-au întâmplat ca exemple pentru noi. So God ordered the events, particularly of Israel in the wilderness, but of the Old Testament, with a for us trajectory. Do you see that? Dumnezeu a rânduit evenimentele din istoria lui Israel cu un scop pentru noi, adică pentru a fi exemple pentru noi. Okay, So so you what? said it. These things then are examples for us to look back on and profit from. Ele sunt date ca exemple ca să ne uităm la ele și să beneficiem din aceste exemple. Now, here's the New Testament command. Do not be an idolater. Dar acum iată poruncile din contextul Noului As some of Testament. them were, and now he tells a story from the să Old nu Testament. fiți idolatri, da? Și după aceea ni se spune That cum erau ei în Vechiul Testament. Illustrates what happens when you're an Ilustrează, idolater. ilustrează cum este un idolatru. Okay. We must not indulge in sexual immorality. Mai apoi spune să nu prea curvim, That's verse 8. din versetul 8. As some of them did. Now Așa here's cum an unii dintre example. ei au făcut. Este un exemplu. We must not put Christ to the test, as some of them did. Să nu-L punem pe Hristos la Okay. încercare, așa cum unii dintre ei au făcut. So 3 New Testament imperatives. Deci avem 3 imperative în Noul Testament. Don't be an idolater. Nu fi idolatru, Don't be immoral. nu fi imoral And don't be one who grumbles, if you și nu will. fi unul care With se Christ to the plânge test. și cârtește. Now, let me show you from the Old Testament what Acum happens lasă-mă să îți arăt din Vechiul Testament If ce you're se an întâmplă idolater, când ești un idolatru, if you're immoral, dacă ești un preacurvar and if you grumble. și dacă ești unul care Okay. cârtește. Now, that's confirmed by verse 11. Și asta este confirmat în versetul Read 11. forth. Aceste lucruri li s-au întâmplat ca să ne fie exemple și au fost scrise pentru avertizarea noastră a celor peste care au venit sfârșiturile veacurilor. All right? Now, these things happened to them. We find out earlier by God's ordination. Aceste lucruri li s-au întâmplat lor, da? Am văzut asta prin felul în care And Dumnezeu they a happened rânduit to them lucrurile. to be an example Li for s-au us. întâmplat lor ca să ne fie exemplu pentru noi. But further in verse 11, they were written down for our instruction. Mai târziu, în versetul acesta ne spune că au fost scrise pentru instruirea sau avertizarea noastră. The Old Testament was intended by God's design to be profitable for this age. Vechiul Testament a fost intenționat de Dumnezeu să fie folositor pentru oamenii din vremurile Not noastre. only gives us redemptive history, Deci nu doar ne oferă o explicare a istoriei răscumpărării, but it gives us illustrations Da. of sinful behavior, dar ne dă niște ilustrații a unor comportamente păcătoase
And God had those things written down to pass on for our Și instruction. Dumnezeu a avut intenția ca ele să fie scrise pentru avertizarea sau Now, instruirea the Old noastră. Testament was not written to us, but it was written for us. Vechiul Testament nu ne-a fost scris nouă, ci a fost scris pentru noi. What is the conclusion from that argument? Dar care este concluzia acestui argument? Verses 12 through 13. Versetele 12 și 13. Așadar, cel ce crede că stă în picioare, să aibă grijă să nu cadă, nu va cuprins nicio ispită care să fie peste puterea omenească, dar credincios este Dumnezeu, care nu va îngădui să fiți ispitiți peste puterile voastre, ci odată cu ispita a pregătit și o cale de ieșire ca să o puteți răbda. So two things we learn. Două lucruri le învățăm. Don't be prideful in your religious purity. Nu fi mândru în puritatea ta religioasă. Even the best people in the Old Testament failed. Chiar cei mai buni oameni din Right. Vechiul Testament au căzut. Moses struck a rock and failed. Moise a lovit stânca și a David eșuat. committed adultery and failed. David a comis adulter și a eșuat. Solomon, the wisest man in the world, had thousands Solomon, of wives and failed. Omul care a avut mii de Alright. femei So și don't a take eșuat. pride. Nu te îngânfa. However, don't blame God for your problems. Totuși, nu îl învinovăți pe Right. Dumnezeu pentru problemele tale. You are able to either bear up under or to escape from any temptation. Ești echipat să suporți și să faci față ispitei, fie să fii izbăvit de ea, Okay. eliberat de ea. So the Old Testament is written to give us this historical information. Deci Vechiul Testament ne-a fost dat pentru toată informația aceasta istorică. It is for our illustration of the New Covenant commands. Este o ilustrație, sunt ilustrații pentru porunci din Noul We Testament. won't go there, but in book of Luke, the Old Testament also is intended to point us to Christ. De asemenea, Vechiul Testament, nu mergem acolo, dar în Luca 24 ni se spune că e menit să-L arate pe Hristos. And so it still does that. Deci right? încă face asta, chiar și astăzi face asta, continuă să-L arate pe Hristos. New Covenant theologians are often, New Covenant preachers are often represented as not valuing or preaching the Old Testament. Teologii Noului Legământ sunt portretizați, caricaturizați ca fiind cei care nu predică sau nu valorează, nu prețuiesc predicarea din Vechiul Testament. I know of no New Covenant pastor or theologian who believes that. Nu Not cunosc one. niciun teolog al Noului Legământ care să creadă așa, să nu prețuiască predicarea din Vechiul Two-thirds of our Testament. Bible is Old Testament. 2/3 din Scriptura noastră este Vechiul Testament. 2/3 of my preaching is Old Testament. 2/3 din predicarea mea este din Vechiul Testament. Besides this conference, everything I'm doing, this trip, is from the Old Testament. În afară de conferința aceasta, toate sesiunile pe care le țin în diferite biserici sunt Jonah? din Vechiul Testament. Am avut Iona, Habakkuk, Haggai. Habacuc, Hagai. Okay? So I love the Old Testament. I particularly love the Iubesc. stories, the narrative sections of the Old Testament. Iubesc Vechiul Testament, în mod special îmi plac narațiunile din Vechiul Testament. In our Bible study workshop this week, I mentioned, narrative is easy to În get wrong. atelierul de studiu pe care l-am avut aici săptămâna aceasta, am menționat că narațiunile sunt ușor de a fi răstălmăcite. And the fifth purpose in reading the Old Testament is that it imparts to us the wisdom of God. Și un alt scop al Vechiului Testament este să ne dăruiască înțelepciunea lui So Dumnezeu. we have the will of God, which are His commands. Deci particularly in avem the New voia Testament. lui Dumnezeu care constă în poruncile sale. Then we have the wisdom of God, where God doesn't command, but gives principles and examples and so forth. Și His avem wisdom. înțelepciunea lui Dumnezeu în care nu vedem porunci precise ale lui Dumnezeu, dar Dumnezeu ne oferă niște principii și tipare de lucru pe care then le folosește. The last, maybe not really the last, but the last one I'm going to give, purpose in the Old Testament is particularly in the Psalms, where it gives us a voice to God.
De exemplu, un alt scop al Vechiului Testament, în mod special în Psalmi, este că ne dăruiește o voce și cuvinte să lăudăm pe Dumnezeu. It allows us to say in God's words our trouble, our Și ne permite distress. să ne vărsăm problemele și frustrările noastre prin cuvintele date de Dumnezeu. So the Psalms not only gave David and God's people voice, but it gives us voice. Psalmii nu doar că au fost dați lui David și poporului Israel ca voce, ca rugăciune înaintea lui Dumnezeu, ci ne sunt dăruiți și nouă ca rugăciune pentru Dumnezeu. How do we know what God actually promised and prophesied? Cum ajungem să cunoaștem ce anume a promis Dumnezeu și a promis și a profețit? Citește Vechiul Testament. How do we know Jesus actually is who he claims to be? Cum știm că Isus este cine spune că este? You read the Old Testament. Citește Vechiul Testament. Okay? Da? I think that's a sufficient answer. Cred că e suficient. Ok, da, mulțumesc. If the church is same as the kingdom, and it's only a spiritual kingdom, does that mean that it will not be a physical future kingdom, the New Jerusalem? I understand. Yeah. Okay, go ahead. Okay. What could be the New Jerusalem and the holy city from Revelation after the judgment of unbelievers and A sneaky eschatological question. and the rewards for the believers? What it will come? Okay. What will come? Ok, dacă biserica este tot una cu împărăția și se referă doar la o împărăție spirituală, înseamnă că nu există o împărăție viitoare fizică, noul Ierusalim, atunci ce ar putea fi noul Ierusalim și cetatea sfântă din Apocalipsa? După judecata viitoare a necredincioșilor și răsplătirea credincioșilor, ce urmează? Yes, the kingdom will eventually be physical in the new heavens and the new earth. Da, cred că împărăția va fi fizică în noua creație, în noul In the pământ și new noua. creation, when the children of God receive their glorified bodies, then, and at that time, God will rule over the universe and in the sense of the kingdom. Mm-hmm. În noua creație, Dumnezeu va conduce, va domni peste întregul univers, peste toată creația Lui, în sensul acesta de împărăție fizică. Okay. I believe that the church is the New Jerusalem. Cred că biserica este noul Ierusalim. Have I lit a fire? Have I lit a fire? Am pornit vreun foc. And therefore, those texts in the book of Revelation are referring to God's people, the church. Și cred că textele din Apocalipsa care menționează noul Ierusalim se referă la poporul lui Dumnezeu, biserica. One of the important principles in understanding the book of Revelation. Un principiu important al înțelegerii cărții Apocalipsa. In the beginning of the book, John is told, "Look, behold, the Lion of the tribe of Judah." La începutul cărții Apocalipsa ni se spune, iată, privește-l pe leul din seminția lui Iuda. And I looked and I saw a lamb as though it had been slaughtered. Și am privit și am văzut un miel care părea junghiat. Look at this and I saw that. Privește la asta și când am privit am văzut asta. When we get to the end of the book, we get much of the same thing. Când ajungem la finalul cărții, vedem cam același tipar. Behold the city of God coming down from heaven, Privește la the New Jerusalem, noul Ierusalim care coboară din cer. and I saw the city as a Și am văzut cetatea lui Dumnezeu ca o ce anume? as a bride adorned Ca o for her mireasă, husband. împodobită pentru mirele ei. Who's the bride in the New Cine Testament? este mireasa în Noul church. Testament? Biserica.
So you are already a part. We are living stones in the temple of God. Noi suntem deja parte, suntem pietre vii în templul lui We Dumnezeu. are indwelt by the presence of God. Noi suntem locuiți de prezența Duhului Sfânt. We are already in Mount Zion, the Noi city of suntem God, deja în Sion, cetatea lui Dumnezeu, but not yet. dar nu încă. And the not yet is in the new creation. Și ceea ce nu este încă va fi deplin în noua creație. And of the extent of his kingdom there will be no end. Și cu privire la What we sing at Christmas. extinderea împărăției lui nu va fi niciun sfârșit, niciun final. Okay. Best I can answer without getting into eschatological deep waters. Felul cel mai bun în care am răspuns la o întrebare, o să sar peste întrebările scatologice. Okay. He's looking for the hard ones. Yes. There's a question, how is a Jew from the old receive his salvation? How is the what? A Jew from the Old Testament receive his salvation. Okay. They did not live in the new covenant era, so Okay. and they could not fulfill the law. Okay. Say it in Romanian. Cum obținea un evreu din vechime mântuirea sufletului? Pentru că niciun om nu putea împlini legea și evreii nu trăiau în perioada noului legământ. By the works of the law shall finish the sentence. Prin faptele legii nu poate nimeni să fie No Completați. flesh be justified. justificat, îndreptățit. Nimeni nu poate să fie All justificat. men are justified by Toți oamenii sunt justificați prin faith. credință. We have the same faith as Abraham. Noi avem aceeași credință cu cea a lui Believed Avram. God. Avram l-a crezut pe Dumnezeu. And his belief in God Și credința lui în credited to Dumnezeu him as righteousness. i-a fost creditată ca fiind neprihănire, dreptate. Abraham was saved, if I can use New Avram a Testament, fost mântuit, dacă putem folosi limbajul Noului Testament, before he was a Jew. înainte ca el să devină The iudeu. argument of Galatians. Este argumentul din Galateni. Okay. So all men of all ages have been saved by faith alone. Toți oamenii din toate vremurile au fost salvați numai prin credință. The content of that faith Conținutul acelei credințe changes down through time. se schimbă de-a lungul timpului. But basically, Dar în they mod de bază, believed what God promised, Ei au crezut ceea ce Dumnezeu le promitea. and having been regenerated by God, Și fiind And righteousness is regenerați de accounted to Dumnezeu, au fost socotiți neprihăniți. the Old Testament sacrifices did not save, could not Jertfele save. din Vechiul Testament nu puteau salva pe nimeni. God, when a believing Jew expressed his faith Când iudeu credincios își exprima credința, by bringing the sacrifices, aducând jertfele, God credited to him righteousness Dumnezeu îi credita acest lucru ca fiind dreptate and covered his sins until Jesus came. și a acoperit păcatele lui până când Isus a venit. His sins were held in deposit. Does that make Să sense? spunem Okay. că păcatele lui erau ținute într-un Till depozit the Redeemer came, până când răscumpărătorul a and then venit. all of the sins of God's people were Și placed on the toate Redeemer. păcatele poporului lui and were Dumnezeu au punished. fost puse asupra lui Hristos All right. în jertfa So lui. everyone of all ages was saved by Deci faith. toți cei care au fost mântuiți din toate vremurile au fost mântuiți prin What they credință. believed may have changed, Ceea ce ei credeau s-a schimbat ca și conținut. now that Christ has come, it is faith in Christ's saving work. That is Acum the gospel that că saves. Hristos a venit, avem credința în lucrarea substitutivă a lui Hristos. Okay. Do you have a follow-on question? Do you have a follow-on question to that? I would ask. Okay. So the old covenant was not salvific in that No. sense. Okay. Deci vechiul legislation. legământ nu este mântuitor prin ținerea lui. Yeah. Da.
Okay, just clarity. We were not saved, Peter says. We were not purchased by the blood of bulls and goats. Ni se spune că noi nu am fost salvați prin sângele taurilor și al vițeilor, But we were purchased by ci am fost the răscumpărați prin priceless blood of Jesus prețul Christ. nespus de as a mare al lamb lui slain Hristos, without spot. lui Hristos, care a fost junghiat. People ask me sometimes, well, how did Jewish people know that? Oamenii întreabă uneori, cum știau iudeii asta? I contend that it is possible to have known that those bulls and goats were not saving them. Cred că e posibil ca ei să fi știut că jertfele acelea nu îi mântuiau în sine, Because of the story of the offering of Isaac. datorită istoriei jertfirii lui Isaac. A beloved son is taken to a mountain. Un fiu prea iubit este dus pe un munte, He is there brought to the very precipice of dying. a fost adus până la marginea punctului în care trebuia să moară, A ram is substituted for him. însă un berbece ajunge să-l înlocuiască. And therefore, Jewish people knew that the rams were substitutes for a son. Prin urmare, What son they iudeii might not have trebuiau known. să aibă înțelegerea că berbecii erau doar un substitut pentru un fiu care And trebuie when the să Son moară. of God came, Când died, Fiul lui Dumnezeu a venit, now we have the son instead of the ram. avem Fiul în locul berbecilor sau Redemptive, animalelor. historical, biblical, theological, Asta grammatically este- true arc. Este o traiectorie clară, gramaticală, istorică, răscumpărătoare din teologia biblică. Just another observation. You notice the importance of details. Got to get the details right. Vreau să subliniez importanța detaliilor, But you need to know the big arc. The big dar story. trebuie de asemenea să știți Right. traiectoriile majore, să le cunoaștem. So, not only master the New Testament, but learn the Old Testament well. Nu doar să stăpânim Vechiul Testament să-l cunoaștem, ci să învățăm foarte bine Noul Testament, ci să învățăm foarte bine Vechiul Testament și aceste traiectorii. Okay. You said that God did not give Adam a moral law. Why was Cain cursed because he killed Abel? On what principle? Because the commandment not kill has appeared only with Moses. Deci, dacă mergem pe premisa că Dumnezeu nu i-a dat lui Adam o lege morală, de ce a fost blestemat Cain pentru că l-a ucis pe Abel? Pe ce principiu? Porunca să nu ucizi a apărut doar la Moise. Well, because before the giving of the Mosaic law, Old Testament saints had revelation from God. Pentru că înainte de darea legii știm că oamenii din Vechiul Testament au avut anumite revelații despre din partea lui Dumnezeu, That does not appear in the Bible, care the nu apar narrative of the Bible în itself. Biblie, în narațiunile Scripturii. Okay? You can back up even further. Ai putea să mergi mai departe. How does Abel know to bring Cum a știe Abel animal să sacrifice, aducă un sacrificiu and Cain should have known din animale și Cain ar fi trebuit să facă la fel? not to bring something because he's a farmer? Nu să aducă ceva pentru că e fermier. How does he know that? De Well, because unde- they de have a unde știau revelation that we don't. It's Probabil not că given to us in the Bible. aveau parte de o revelație care nu ni s-a They făcut knew what they nouă, should do. nu ni se spune cum, ci doar se presupune că ei au știut lucrul See, it leads acesta, to the inclusiv question. jertfele. Leads to the question, why did Cain kill Abel? Dar e întrebarea de ce Cain Some level l-a doesn't make any omorât sense. pe Abel, că nu are niciun Well, sens. he would have had to go to Abel to get the sacrifice. El ar fi trebuit să meargă la Abel să obțină un animal And pentru of course, jertfă. later we find out that when you kill a human being, you're striking out against God. Și mai târziu vedem că atunci când omori o ființă umană, de fapt atentezi la Dumnezeu. So Abel is in the image of God, and Cain strikes out at Abel Abel in the este image după of chipul God. lui Dumnezeu și este lovit de Would he Cain. know that? Maybe. Știa el lucrul acesta? How much Probabil. had Adam taught him? We don't know. Cât au fost învățați? When Cum the li s-a Bible descoperit Dumnezeu? when the Bible doesn't tell us, Când Biblia nu ne spune,
The Bible doesn't tell us. Biblia nu ne spune. We keep trying to fill in the blanks. Noi tot încercăm să umplem spațiile We libere should be careful about that. și ar trebui să fim foarte atenți la asta. Okay. That's the best answer I have. E cel So mai there bun was an răspuns oral, pe there care was îl an avem. oral revelation from Deci God a existat o revelație, prior to the probabil, Mosaic law. orală Come on. a lui Dumnezeu înainte de revelația legii mozaice. How does Abraham know to offer sacrifices? Cum a știut Avram să There's no aducă law. jertfe? Nu din lege. So your problem is not they had a moral law. Deci problema nu este doar că ei aveau o lege morală. They know to offer clean animals. They know Ei to știau offer cum să ofere sacrifices. niște They know animale to curate burn the ca jertfă. sacrifices. Cum să le aducă Oh, ca okay. jertfă. So the whole law. Deci toată they had. legea într-un fel o aveau. No, no. Nu, obviously nu not. toată legea. But there is a revelation given to Old Testament saints that was not written down and Deci not este o recorded. revelație dată sfinților din Vechiul Testament care nu a fost înregistrată în Scriptură. By the way, not all our theological questions have answers. Apropo, nu toate întrebările noastre teologice au și răspunsuri. You know, I know some theologians don't believe that, but Știu că unii teologi nu cred asta, I have no problem with going, I don't know. dar nu am nicio problemă să spun la un moment dat că nu știu. Okay. Nu știu. Are there New Testament commandments that are treated as legislation and not like describing a reality of a spiritual law? Există porunci din Noul Testament care sunt tratate ca legislație și nu ca o descriere a realității unei legi spirituale. I would say no. Aș spune nu. Not all NCT people would agree with me. Dar nu toți cei din teologia noului legământ sunt de acord cu mine. Okay? The commands of the New Testament are not law. Poruncile Vechiului Testament Legislation. nu sunt legislație. We are to obey them, Trebuie să le ascultăm, but our obedience is by faith, by dar believing. ascultarea noastră those vine precepts. prin credință, prin credința, încrederea în ce spune Dumnezeu. Okay? That's a difficult question. There's a lot of discussion. E o întrebare dificilă și necesită multă discuție. I'm pretty sure Jeff Volker would answer that differently. Pretty sure. Probabil că You can ask him. He's going to be here altcineva o să end of pui March. o întrebare. Another opportunity to meet him missed. He'll be in Bucharest and I'll be in S-ar Brăila. putea ca altcineva să răspundă diferit la întrebarea asta, dar este o discuție mai lungă. Here are some. Do you know some evangelical denomination that observe the whole Mosaic law as a norm for the church? Or what practical, contemporary practical aspects you see that it's coming close to legalism in the sense of the word? I'm trying to read. Not sure what that so means. what kind of practical contemporary aspects you see that it's coming close to legalism now in churches because someone is using the Mosaic law? We don't have all night. We don't have all night. Nu avem toată noaptea la dispoziție. There is a lot in evangelical churches Există mult picking în bisericile evanghelice de a selecta from the Levitical and the civil law din coduri levitice și civile and making Christians obligated to them. și care vin și îi obligă pe creștini să le împlinească. Okay?
This is probably absolutely the worst example. Este poate cel mai rău exemplu pe care îl pot da. Okay? In the kind of fundamentalism I grew up in, În contextul fundamentalist în care am Okay. crescut, men were not to wear short pants, bărbații nu aveau voie să poarte pantaloni scurți, shorter than their knees, mai scurt decât genunchi. because Pentru că the Levitical priests had to Preotul wear their levitic gowns down below trebuia their să knees, aibă veșmintele până la glezne. so no one could see up their thighs as they Și ascended nimeni the nu altars. putea să le vadă picioarele când mergeau la altar. That's an example E un exemplu of misuse of an Old Testament de text. o folosință incorrectă a unui text And I vechi mean, testamental. and you know, I grew up in an environment where women didn't wear pants. Sau ești într-un context în care femeile nu trebuie să poarte My niciodată beard would have been sinful. pantaloni sau barbă. How many of you are wearing clothes made of cotton or made of some plant fiber? I am. Câți dintre voi aveți haine făcute din două materiale? How many of you have on a leather belt or any leather thing with your clothes? Sorry? You have on a leather belt or anything leather? Aveți ceva de piele prin hainele voastre? You wicked sinner. In the Old Testament, you were not permitted to În mix Vechiul Testament cotton nu ți se permitea să and leather. amesteci țesături în aceeași haină. Couldn't do it. Nu puteai să faci asta. Adică nu puteai să ai două tipuri de țesături. în Jewish aceeași- men held their robes together with cotton, Dacă un iudeu avea haina din bumbac, încingătoarea trebuia să fie tot din bumbac. okay? And so, yes, but there's also a kind of legalism that adds our Dar own de commands asemenea este și un fel de legalism care adaugă, that limit our liberty care limitează libertăți and measure people's spirituality și mai apoi măsoară whether or not they keep spiritualitatea oamenilor dacă ascultă sau nu de acele porunci adăugate. Okay? And I could put a whole bunch of things in there. Nu are rost să pun Tattoos. o serie I won't show you mine. Tatuaje I'm sau... kidding, I don't have one. My wife would kill me. N-am niciunul. Cred că m-ar omorâ soția mea. N-am niciun tatuaj. Earrings for men, right? Cercei pentru bărbați. I have an elder who wears a stud, and I have another elder who wears a ring. Churches I here cannot translate would be that. yeah, you can. Why not? Avem un prezbiter care are un cercel în ureche. Where are you going to go in the New Testament that says that any of that's wrong? Unde te duci în Noul Testament să zici Right? că nu You can't. poți să mergi? În Noul I mean, there are Testament. some very strange pictures of me when I first came to the chapel, my big round glasses, and my hair in a ponytail down between my shoulders. That's in the New Testament, brother. Yeah, that's right. I was. Da, arătam total diferit când am venit pentru prima dată în biserica Clear Creek, în felul în care arăta părul meu și ochelarii. Just remember that was a local problem. Dar era o problemă locală acolo. Yes, legalism is just a great difficulty in the church. Dar legalismul este o dificultate mare în biserică. And we pursue acceptance with God by the means of our own works. Și căutăm acceptarea înaintea lui Dumnezeu We prin ceea ce measure other realizăm. people's spirituality by Măsurăm whether they conform to spiritualitatea our particular legalism. altor oameni dacă se încadrează potrivit cu cerințele noastre sau așteptările noastre. My mother was absolutely appalled when I was playing the organ in worship without a tie.
Mama mea, de exemplu, dacă aș fi cântat la pian în biserică fără cravată, ar fi fost înmărmurită. Yeah, she was embarrassed for Se me. simțea rușinată Not properly din cauza dressed. mea. Who knew? Copilul meu să facă lucrul acesta. Yeah, I haven't worn a tie since. Well, I have, but Da. Ok. let's not close on that, okay? Okay. Yeah. Yeah. There are some New Testament passages that quote directly from Old Testament law, as as it is something authoritative, or it appears to be something authoritative. So, for example, 2 Corinthians 6:17, it's about a passage from the law with a practical application for the New Testament believers. 1 Corinthians 9, do I speak in the way of the man? Is not the law also saying that? And then 1 Corinthians 14:34, as the law says. And I think there is also Ephesians 6:1, obey, children obey, and then it is a commandment from the law. Why? Or okay. how? First, to answer these, I would have to take every one of those examples and do an exegesis of them. Deci, în primul rând, ar trebui să iau fiecare pasaj dintre acestea și să fac un studiu pe ele. Okay, and at least 2 or 3 of the examples that were given, Paul is not saying, do this because the law says this. Și în 2 sau 3 din exemplele sau din referințele menționate, Pavel nu spune fă asta pentru că legea zice așa. Paul is saying, children, obey your parents in the law. Pavel spune Or copiilor ascultați. honor your parents is that one. Honor your parents. But he says obey, and then quotes honor your parents. Or honor your parents, right. Yeah. Ok, Okay. deci copiii ascultați în Domnul de părinții voștri și mai apoi e cinstește-l pe tatăl și pe mama ta. Este cea dintâi poruncă. And I think that what Paul is doing there is he's giving the New Testament command to obey your parents. Deci ce face Pavel acolo este să dea o poruncă nou-testamentală, copii ascultați de părinții voștri. And then he's highlighting the importance of obeying your parents because in the Old Testament the command to children was the first one with promise. Și mai apoi el subliniază importanța acestei porunci pentru că în Vechiul Testament a fost prima poruncă dată și care însoțea o promisiune. That is an example of looking carefully Asta at e how un Paul is exemplu doing it. în a te uita cu atenție cum folosește Pavel citatul din Vechiul Testament. Paul says, for example, that you ought to support those who are working hard in preaching and teaching the word. Pavel mai spune, de exemplu, că trebuie să susțineți financiar pe cei ce slujesc din greu sau muncesc din greu în predicarea și învățarea cuvântului. Just as in the Old Testament you could not muzzle the ox while he Și was după aceea dă grinding. un exemplu, da, uite, în Vechiul Testament nu puteai să legi gura boului în timp ce trăiera. So the ministry is a grind. Deci No, I'm kidding. slujirea este un fel de trăierare. Nu, glumesc. But if you go back and look at that Old Testament text, Dar dacă te întorci înapoi și te uiți la textul din Vechiul Testament, not muzzling the ox a lega gura animalului is the reason that you don't take the Levite's portion away from him. e motivul pentru care nu ar trebui să iei porțiunea din susținerea leviților. And so it is functioning as an illustration. Și funcționează ca o ilustrație. Take care of your preachers because even in the Old Testament Ai you grijă could de not take away predicatorii tăi pentru că Levite's portion. și în Vechiul Testament, uite cum se întâmplau lucrurile. Okay? So instruction, illustration, Deci redemptive avem history. din Vechiul Testament instruire, ilustrație, exemplificare, istoria răscumpărării. You know, we would expect that at some level the commands of the New Testament
would be similar in many ways to the commands of the Old Testament. Și noi ne-am așteptat ca poruncile Noului Testament să fie asemănătoare în multe privințe cu poruncile Vechiului Testament. It's not like we get to the New Testament and all of a sudden we have a completely different morality. Nu-i ca și când ajungem la Noul Testament și avem un cu totul alt set de porunci, ca și când nu se aseamănă deloc cu ceea ce am văzut în Vechiul Testament. Expansive, dar cu siguranță avem niște porunci mai cuprinzătoare, mai profunde, heart-oriented morality. Și mai ales avem porunci care țintesc inima. Sunt porunci care țintesc inima. Best answer I can give without doing exegesis of 5 texts. Cel mai bun mod de a răspunde fără să fac exegeză pe fiecare text. Let me just say, Paul uses the Old Testament in the way that he says we use the Old Testament, 1 Corinthians 10. We didn't do Romans 13. Pavel folosește Vechiul Testament în felul în care el a spus că se folosește. În 1 Corinteni 10, de exemplu în Romani 13. Da. Deci are folosință în privința asta. Ok. Ross used to sustain that the NCT is the best way hermeneutical to interpret the Bible, but NCT is a new movement, less than a century. Now the question, if you were to live before 20th century, which perspective would you have chosen? Ross, tu susții că teologia Noului Testament, legământ, este modul cel mai bun de a interpreta Biblia, dar această teologie este o mișcare destul de nouă, mai puțin de un secol, și acum întrebarea este dacă ai trăi înainte de secolul 20, care perspectivă ai fi ales? So since there were contemporaries of Calvin and Luther and Zwingli who were both Baptist and New Covenant in their theology, they didn't use the term. Deci, de vreme ce existau alături de Calvin și Luther și Zwingli oameni care erau baptiști și în același timp susțineau doctrinele pe care le subliniem și noi în teologia Noului Legământ, dar nu aveau nu foloseau eticheta asta. And so that would take us back to 1300s. Asta ne-ar întoarce undeva prin secolul 13. Since clearly John Bunyan and others, John Knox and others. Și înainte, dar și John Bunyan și alții. Clearly held to principles. Au susținut principii și doctrine foarte asemănătoare. Thomas Boston was vilified for not holding the Westminster. Thomas Boston, 1650 to something. Vilified, was attacked. Thomas Boston a fost atacat pentru că nu a aderat la mărturisirea de la Westminster. So New Covenant theology is not new in that sense. Deci teologia Noului Legământ nu este nouă în sensul ăsta. Ca și când n-ar fi existat. Two early authors, contemporaries of Luther, doi autori contemporani cu Luther, claim that what they believed about immersion and about the significance of the new covenant for God's people was not new to them. Doi autori din vremea lui Luther susțineau că ceea ce ei susțineau cu privire la pretindeau cu privire la imersiune, la botez și la aspecte din nou legământ nu erau noi, nici chiar pentru ei atunci. Very few writings of people who were believers but not Catholics survived the Dark Ages. Trebuie să ținem cont că foarte puține scrieri ale unor oameni care nu erau acceptați din punct de vedere doctrinar din vremea respectivă au și supraviețuit. În general se distrugeau în perioada Evului Mediu tot ceea ce nu era în acord cu varianta oficială. And besides, we're only looking at Western history. Și mai mult de atât noi privim doar la istoria vestică. The written history of the Coptic Christians
De They can be exemplu, traced all the way back to Acts. istoria în coptică, de exemplu, a creștinilor copți, Were largely destroyed by the Muslims au in fost în mare 400 or parte 500. istoria și scrierile lor au fost distruse de musulmani. So, Așa mai departe. I don't know what I would have believed because I don't live back then. Deci nu știu ce aș fi crezut atunci, pentru că nu am trăit atunci. Okay? I would hope that God would have shown His grace and mercy to me if I had lived then, as He has done now. Deci sper și cred că Dumnezeu mi-ar fi arătat harul Lui, așa cum am nevoie de El și acum, și atunci, indiferent de vremea în care trăim. Pick a good one. This is the last one. Let me... how do you interpret Romans 11 in light of new covenant theology, especially from verse 25, which says that there is a mystery, brothers. Israel was Blinded for a time. blinded for a time until the number of the fullness of the people, and so on. And then all Israel will be saved, as it is written, the Redeemer will come from Zion. Okay. And this is the covenant with them, that I will forgive their sins. And regarding the gospel, they are enemies, but regarding the election, they are loved because of the patriarchs and Alright. so on. Deci, cum interpretăm Romani 11 în lumina teologiei noului legământ? Când spune, nu vreau să nu știți taina aceasta, fraților, ca să nu credeți în voi înși vă că sunteți înțelepți, o parte din Israel a căzut în împietrire până când va intra numărul deplin al neamurilor și astfel tot Israelul va fi mântuit, după cum este scris, liberatorul va veni din Sion, el va îndepărta nevlavia de la Iacov, acesta este legământul meu cu ei, când le voi înlătura păcatele. Ce privește Evanghelia, ei sunt dușmani din cauza voastră, însă în ce privește alegerea, ei sunt iubiți datorită patriarhilor. Și așa mai departe. I want to make sure we're quoting the text correctly. Vreau să mă uit puțin la text, să mă asigur că îl citim corect. All right. Let me read this in the ESV, and you translate it. Be careful. Listen carefully. Lest you be wise in your own sight. Ca să nu fiți, o să citesc din ESV și o să traduc direct, dar să I fim want you atenți. to understand this mystery, brothers. Ca să nu fiți înțelepți în ochii voștri, nu vreau să nu înțelegeți, să neglijați taina aceasta, fraților. A partial hardening has come upon Israel O împietrire parțială a venit peste Israel, until the fullness of the Gentiles has come in. până la împlinirea neamurilor când vor veni înăuntru. And in this way, Și în felul acesta, all Israel will be saved. As tot it is Israelul written, va fi I will mântuit. forgive their sins. Așa cum este scris, le voi ierta păcatele. So there's a partial hardening has happened to the people of Deci Israel. este o împietrire parțială care a căzut peste Israel. And when God brings in the fullness of Gentiles, so when all the Gentiles have been saved, Când toate neamurile, când Dumnezeu va aduce toată plinătatea neamurilor, când toate neamurile rânduite au fost mântuite, then all those who are true Israel will be saved. atunci toți cei ce sunt adevăratul Israel vor fi mântuiți. From this and other texts, I do believe there will be a great ingathering of Jews just before the Cred Lord's că return. înainte de întoarcerea lui Hristos va fi o mare trezire spirituală între iudei etnici. But I think it doesn't say then, it says in this way.
Dar nu spune textul atunci tot Israelul va fi mântuit, When ci the textul spune fullness- în felul acesta tot When Israelul the va fi fullness of the mântuit. times of the Gentiles has Când been plinătatea numărului in neamurilor this way, se va întoarce, în felul acesta Israelul va fi then mântuit. God will bring about the salvation of all Atunci his va chosen aduce Jewish people. mântuirea tuturor aleșilor săi. Okay, so it hinges on, does it say then? Deci problema este acolo să zice Or does it say- atunci, ca timp sau ca modalitate. So is it a time word or it is a process word? Este o chestiune de timp sau e o chestiune de modalitate, de And I think proces? the weight of the manuscripts, it's in this way. Și cred că greutatea manuscriselor au de-a face cu în această modalitate. Okay. Another sneaky eschatological question. Știu că sunt întrebări escatologice, da, foarte, cum să le traducem? Iscoditoare, mulțumesc. Pick one more and then we're going to wind up because I am winding down. One, I think I'll put two because one is short. Where do we will live if there will be a new heaven and a new earth? In the heaven or on earth? Unde se va trăi dacă este un cer nou și un pământ nou? În cer sau pe pământ? Asta e o întrebare bună. There will be a new creation, Va exista o nouă creație. and this word is new in quality, Și acest cuvânt nou este nou în and calitate. it involves the remaking of the heavens and the earth, Și include refacerea întregului univers, a cerului și a such that pământului, there așa will fel. be a new heavens and a new earth in time. încât va fi un cer nou și un pământ nou și în timp. And you're looking for more answer, I see. And we will live on earth. Huh? And we will live on earth. There's no reason not to believe that. Nu e niciun motiv I have să a nu very credem că earthly nu view vom of trăi heaven. pe pământ. My wife says I have a very sci-fi view of heaven. I read way too much sci-fi, but that's okay. Soția mea îmi spune că am o perspectivă science fiction despre felul în care văd că vom trăi în cerurile nou și în She pământul nou. regularly says, "Please don't talk about that in public." Și ea, în mod special, îmi spune, te rog, nu vorbi I lucruri don't. de genul acesta în public. Că... Yeah, Ok. I think it's a perfect garden. Da, este... Is there, does the reconstruction of the temple and the bring back of the Ark of the Covenant has some theological importance or meaning if it will happen? I believe the temple will be rebuilt. Cred că templul va fi reconstruit. I do believe in Daniel's 70th week is still future. Cred încă că săptămâna 70 din Daniel este încă în viitor. But when the temple is opened to show the ark of the entry of the Ark of the Covenant, the abomination of desolation is put on display. Dar cred că atunci când templul va fi deschis să se vadă locul și chivotul, atunci urăciunea pustirii se va So manifesta. I believe there is a future for Israel, Deci but it's cred just in judgment. că există un viitor pentru Israel, doar că este un viitor pentru judecată. The blessing of Israel in the future will be in conjunction with the Pentru că Gentiles. binecuvântarea iudeilor din viitor, izraeliților din viitor, va fi one doar new în man. legătură cu neamurile. Există un singur om nou care unește în sine atât There's a pe new iudei cât humanity și pe in neamuri. Christ. Dacă, da, omul nou, Efeseni, am trecut Okay. prin asta. Omul nou în Hristos e constituit atât dintre iudei cât și dintre neamuri. So, as if it matters, I am post-trib, amil. Deci dacă contează, sunt post-tribulaționist și amilenist, da. Do I get invited back? We'll see. We'll see. Okay. Okay, I got that. Thank you very much, brother, for Thank you. your time being here.
and for the ministry that you did, both in the Bible workshop and also now in this conference. So we appreciate. Mulțumim fratelui și Domnului pentru slujirea lui, atât în conferință cât și la atelierul de studiu biblic. Mulțumim Domnului pentru că ne-a dăruit și timpul acesta. Ceea ce am urmărit în conferința aceasta este să aducem anumite clarificări cu privire la teologia noului legământ și la diverse perspective. Probabil că unii dintre voi ați auzit multe lucruri pentru prima dată, nu ați fost obișnuiți, alții ați știut mai multe, dar poate fi un început să înțelegem mai bine Scriptura și să fim atenți la diferite nuanțe și în mod special la felul în care ar trebui să punem accent pe lucrarea lui Hristos, pe Evanghelie, pe noul legământ și felul în care vechiul legământ indică înspre noul legământ.